Înainte de a începe acest episod, fraților, am făcut un anunț cum că fac giveaway cu acest fidget spinner. S-au strâns 10.000 de like-uri la ultimul episod și o să fac acest giveaway. Numai că cei de la fidgetspinner.ro au scos modele noi de fidget spinnere clasice, gen sunt cele simple, cu paint-uri pe ele, diverse paint-uri. De exemplu, ăsta e cu foc. Ăsta are un monstru, ăsta e armată și ăsta e cu graffiti. Deci apăsați acum butonul de like dacă vă doriți modelele astea. Trebuie neapărat să fiți abonați și lăsați un comentariu mai jos de ce vă doriți aceste fidget spinnere și ce model v-ați dori. Și hai să trecem la clip. N-am mai filmat de foarte mult timp fără șapcă și în sfârșit a venit momentul. Salutare, Chino, și bine v-am găsit la un nou episod cu spinere. Asta este foarte... stai mă puțin. Asta este un episod mult mai șmecher, deoarece vreau să fac ceva mai periculos, mai riscant, deoarece am primit din nou niște fidget spinnere super geniale de la fidgetspinner.ro. Aveți linkul în descriere. Am primit un fidget spinner care e destul de periculos, să zic. Bine, am primit mai multe. Dar gen, avem fidget spinnerul ăsta, care are chestii ăștia din țepi. Și gen, te poți tăia. Și să trecem la treabă, fraților. Deci ăsta e fidget spinnerul care e demențial. Undeva pe aici ar trebui să dai, ca să nu, hai să vă arăt. Undeva pe aici ar trebui să dai, pentru că dacă dai pe ăstea, te doare, cum ar veni. Așa că o să dai de aici și așa îl învârți. Și vreau astăzi să-l pun pe limbă, să văd ce se întâmplă. Se mișcă destul de ok. Cu toate care sunetul ăsta ciudat din cauza țepilor ăstora. Și am mai observat o chestie, că poți să învârți de aici direct, gen dai de chestia asta și ne învârți decât țepii. Și e super mișto. Deci ăsta practic cred că e cel mai periculos fidget spinner. N-am absolut nicio idee. Probabil mai există de la cu săbii, cu lame, cu de toate, dar alea sunt făcute în casă. Și hai să încerc să îl pun pe limbă. Ok. Stai. Nu pot. Mamă, dar e frică. Stai. Nu vreau, stați puțin, trebuie să mă dau mai aproape. Ce? O să încerc cu celelalte să văd dacă doare. De exemplu, o să încerc cu ăsta verde să văd dacă doare. Se bălângă-ne limba. Da, cu ăsta. Ok, 3, 2, 1. Au! Frate, e destul de nașpa. Și e gen... Și gen simți limba super moale. Și parcă... Deci simți practic cum ți-a amorțit limba. Nu e ca și nu e o durere sau ceva de genul. Nu știu cum să vă explic. Ok, o să mai încerc o dată. Mamă, dar pe dinți cum ar fi stai cu asta? Ia să încerc. Nu, fiți atenți. Dacă vreți să fac chestia asta, să dau pe dinți. Ai de viața mea, dacă te doare făcând cu chestia asta pe dinți, da să încerci cu asta. Deci, fraților, dacă vreți să fac fidget spinner versus dinți, apăsați butonul de like și hai să strângem 10.000 de like-uri. Și nu uitați de giveaway. Dacă vreți să vă înscrieți la giveaway să câștigați noile modele de fidget spinnere de pe fidgetspinner.ro, apăsați butonul de like și lăsați un comentariu în descriere ce model v-ați dori și de ce vă doriți un fidget spinner. Cam asta a fost episodul. Nu uitați să vă și abonați, pentru că mă aștept pe mine extrem de mult. Și dacă vreți să participați la acest giveaway, trebuie neapărat să fiți și abonați. Și noi ne auzim data viitoare, fraților. Eu m-am dus, ciao. Nu mă schimb, rămân o panoramă, doar ca să refuz această dramă.